Bună dimineața și bine ați venit la un nou vlog. Suntem încă în Ucraina, așa cum ați văzut în video anterior. Dacă nu l-ați văzut, căutați-l, uitați-vă că e super interesant locul în care ne aflăm. Un super resort. Și astăzi o să mergem în Cernăuți. Prima și prima dată trebuie să căutăm un loc unde să mâncăm. Să vă mai arăt o dată priveliștea pe care am avut-o exact lângă cabana noastră. Foarte mișto. Căbănuțele astea, nota 10. Foarte frumos arată aici. Până la Cernăuți facem undeva la 20 de minute maxim. Cât e de frumos locul acesta. Încolo mergem spre un iaz și în partea asta spre hotel. Ce zi frumoasă! Căbănuța noastră cu mașina parcată în față. De acum plecăm spre Cernăuți. Și am intrat în Cernăuți. Astăzi avem parte și de vreme frumoasă. Să mergem să căutăm un restaurant să mâncăm. Mergem în centrul Cernăuțului, pe o alee pietonală, unde sunt de obicei cele mai bune restaurante. Și Maria își dorește ceva cu fructe de mare. Să mergem acolo. Fructele de mare, preferatele Mariei. De aia și mergem acolo. Am mai fost odată, i-a plăcut foarte mult. Și revenim acolo. Deci a fost cu creveți și calamari pura trecută. Și un platou de pește. Și un platou de pește. Creveții aia foarte bun, chiar vreau să mâncăm din nou. E un fel de taverna racilor în Ucraina. Șoseaua, bineînțeles, plină de gropi. Începe să fie din ce în ce mai rău. Începe distracția. Începe distracția în Cernăuți. Și intrăm pe piatra cubică. Ceva de vis. Preferata ta. Preferata mea, deci pe aici. Deci aici ăștia nu pot să facă accident. Nu au cum să facă accident de la viteză, pentru că aici trebuie să mergi așa, 20 de km la oră. Mai mult nu ai cum, îți omori mașina. Așa arată șoseaua în Cernăuți. Cu piatră din asta. Și aici încă este bine. Mai încolo va fi din ce în ce mai rău. Plin de gropi. Plin, plin, plin. Cam asta este Cernăuți. În rest, totul foarte frumos și mâncarea foarte bună. Drumurile mai puțin bune. Am reușit să găsim un loc de parcare, dar nu am găsit un loc unde să schimbăm bani. Deci va trebui să mergem un pic pe jos până la un schimb valutar. Și în Cernăuți mai găsim troleu. Te scola o plimbare cu troleul? Nu am fost niciodată cu troleul. Mergem în Cernăuți. Dezastru cu străzile astea. Uitați cum arată. Strada principală. Ia uitați. De acum să căutăm restaurant, am reușit să schimbăm și banii. Foarte aglomerat orașul. Foarte multe mașini. Parcările dezastru. Deși în Ucraina este război, aici în Cernăuți singurul lucru care arată ca după război sunt șoselele. Atâta tot. În rest totul decurge normal. Și aici începe pietonala din Cernăuți, în centrul Cernăuțului. Și am ajuns fix la restaurantul unde vrea Maria să mâncăm. Uite cum mai au brăduțul cu scoici. Și aici avem un brad cu scoici. Tot făcut din scoici. Ce tare! Și aici foarte multe scoici. De la intrare, ce avem aici? Și restaurantul preferat al Mariei din Cernăuți. Cam mi-a așteptat să vin aici. Deci până și pe pereți sunt scoici. Foarte mișto. Ia, aștept să mâncăm.
chiar arată foarte bine restaurantul ăsta. Și mâncarea extraordinar de bună. Ați văzut, poți să alegi de acolo direct proaspătă. Care o vrei tu și aia ți-o faci. Super tare. Ce ți iei? Vreau creveți și calamari, bineînțeles. Asta vreau și eu. Comandăm și revenim când vine mâncarea. Maria, așteptând mâncarea. Mi-e fomică rău. Să începem cu o supică. Și o supă de pește. Arată foarte bine. Ce bine îngroase. Pâiniță prăjită. Chiar arată bine. Poftă bună. Mulțumesc. Cum e la gust? E foarte bună. Bună? Super. Cu ce pește e? Somon. Somon? Cred că mai multe feluri. Foarte, foarte, foarte bună. Și au venit și creveții și calamarii. Arată bine. Și sosul de sunt super bun. Hai să vedem un crevet din ăsta cum arată. Bine arată. Și cu niște sosulezi din ăsta. Extraordinar. Deci extraordinar. Și toată porția asta costă undeva la 35 de lei. Cam așa. Foarte bun. Foarte mișto. Cât de bine arată. Gata, plecăm. De acum puțin la plimbare. Și apoi ne îndreptăm spre casă. Și să cântăm la harpă. Ia să vedem. Și Maria cântă la harpă invizibilă. Foarte interesant. Ia să vedem. Fain. Și poze. Toate restaurantele în zona asta arată foarte bine. Sunt ornate numai cu inimioare. Pregătite de Valentine's Day, dacă ieri a fost Valentine's Day. Toate au tematică. Și o inimioară mare. Mare cu inima ta. Ce terasă interesantă. Tot cu inimioare. Și un magazin plin cu dulciuri. Aici trebuie neapărat să intrăm. Wow, ce tare arată. Aici trebuie să venim cu Eve. Sunt foarte, foarte multe. Ia uite și ochi. Cât de multe sunt. Clar, trebuie să cumpărăm ceva de aici. Sunt foarte multe. Foarte multe geleuri. Ia, super. Ia uite și ciocolată. Bine arată. Multe chestii. Colorate. Și toate arată foarte bine. Ce luăm de aici? Ce luăm? Ei placă jeleurile în formă de om. Și ursuleți de astea sunt altfel de ursuleți. Mai mărișor un pic. Ce broscuțe. Luăm și două broscuțe. Picioare de găină, geleuri. Luăm și așa. Aștepta mai mult. Asta pentru Maria. Și am terminat și cumpărăturile de dulciuri. Poate le mănânc toate eu până acasă. Până ajungem la Eve, le mănâncă Maria pe toate. Ce terasă interesantă și aici. Foarte mișto restaurantele.
și altă terasă. Și încă un magazin plin cu dulciuri și asta este și mai mare. Aici nu mai intrăm, aici o să intrăm când venim cu tot cu euro. Așa ar fi cel mai corect. Și restaurantul care nouă ne place mult de aici. Data viitoare o să venim aici. La fel, mâncare foarte bună. Și în centrul Cernăuțului avem Cafeneaua București. Frumos când vezi scris în limba română. Și înțelegi ceva. Și înțelegi ceva, dacă în rest cam greu cu limba lor. Limba ucraineană e cam dificilă. Și aici un loc cu multe inimioare. Și ia uite ce pizzerie aici. Pizza cu Nutella, înghețată. Toate arată bine. Uite și aici sunt deserturi. Toate arată bine. Și ajungem la capătul aleii. Și asta a fost și plimbarea noastră din Cernăuți. Dacă ați fost, să ne scrieți în comentarii pe unde ați mai fost voi și ce ați văzut pe aici, ce nu v-am arătat noi. Și vă mulțumim că ați fost alături de noi până la final. Nu uitați să ne dați un like, să ne scrieți un comentariu și să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Pa, pa!